Așa, deci, Alexia și Alexandru. Auzi, dar cum arată titlul ăsta? E frumos? Bine de gusturi. Da, bine făcut e. Genul care te suie pe pereți. Sofia, ești vulgară deja. Mă gândesc că după Tudor, care e mai finuț așa, nu ți-ar strica cineva mai dur, mai dintr-o bucată? Da, nu știu ce să zic. Serios, un tip pasional e vis. Bănuiesc că nu vorbești din experiență, asta așa cu gândul la Leo. Dar Alexia și Alexandru, Doamne, ce potriveală! Sună chiar predestinat. N-ai o poză? Nu m-am gândit să-i fac. Nici să nu-i faci. Dorința mea este să-l întâlnesc personal și să-i fac o evaluare profesionistă, de sus până jos, ochiometric.